Bună ziua! Astăzi vom vorbi despre inteligența artificială, care reprezintă una dintre inovațiile din domeniul noilor tehnologii medicale și care are o contribuție majoră în managementul pacientului și al instituțiilor sanitare. Inteligența artificială revoluționează medicina modernă prin creșterea preciziei diagnosticului, accelerarea cercetării și personalizarea tratamentelor. Vă rog, domnule profesor Sorici, să vă referiți la principiile de bază ale inteligenței artificiale, precum și la potențialul și la rolul acesteia în domeniul medical. Bună ziua! Mulțumesc pentru invitația de a fi aici și de a vorbi despre beneficiile AI-ului în medicină. Aș putea spune așa că în partea de inteligență artificială există două mari ramuri care sunt astăzi foarte mult împinse și foarte mult de actualitate, să spunem. Este o parte a IA-ului predictiv, adică cel care ne ajută să facem predicții despre starea unui pacient sau despre boala pe care o are, despre prognoza pe care o poate avea un pacient cu boala de care suferă, sau, dimpotrivă, pentru a putea vedea dacă putem preveni apariția unei boli prin predicția unor factori de risc pe care pacientul îi are în viața sa, și partea de IA generativ. Mulți dintre cei care ne urmăresc ar putea să fie deja familiar cu partea de IA generativ, pentru că este foarte prezent în viața noastră astăzi, îndeosebi în aplicațiile acestea care permit interacțiunea sub formă de chat, da, cu modele mari de limbaj, cele care fundamentează tehnologii precum ChatGPT sau AI Overview de la Google și care ne permit, practic, generarea de conținut, de text în cazul unor aplicații chat sau imagini în cazul unor tehnologii precum cele care generează videouri sau imagini, lucruri cu care telespectatorii poate sunt deja familiarizați. Ambele ramuri pot fi utilizate cu succes și în ramura medicală, îndeoseb partea de predicție, dar și partea de generare. O să vedem că își poate găsi aplicabilitate în, de exemplu, tehnici prin care poți lua imagistică medicală venită din radiologie și să încerci descrierea sau predicția textului, generarea textului, care să ofere interpretarea acelei imagini. Deci ambele ramuri ale IA-ului care sunt astăzi foarte prezente sunt de folos în cadrul medicinei. Personalul medical trebuie să-și actualizeze constant cunoștințele în contextul dezvoltării tehnologiei și al utilizării tot mai frecvent a inteligenței artificiale în medicină. Cum pot fi dezvoltate abilitățile de implementare a inteligenței artificiale în practica medicală și cum poate fi înțeles impactul acesteia asupra îmbunătățirii serviciilor medicale și a rezultatelor pentru pacienți? Aș zice că sunt două aspecte diferite în modul în care se internalizează partea de inteligență artificială în practica medicală. Una dintre ele începe chiar din partea de educație. Adică din faptul că viitorii medici se pot specializa sau se pot instrui suplimentar și în a înțelege cum acționează tehnicile de inteligență artificială, cum funcționează ele și, în particular, cum funcționează pentru ramura de medicină pe care ei vor să se specializeze. Pentru că aceste tehnici nu sunt egale, nu sunt aceleași, nu este un singur algoritm de AI care se aplică uniform pe toate cazurile pe care le-ar putea întâlni un medic în activitatea sa. Și atunci, ideea este că există acum inițiative care merg la nivelul, de exemplu, de programelor de masterat sau de programe de perfecționare în care medici, după ce termină facultatea de medicină, pot, fie în cadrul facultății, fie ulterior, să aibă și să parcurgă programe care sunt cumva transdisciplinare și care pornesc mai degrabă din latura medicilor care se apropie să înțeleagă modul în care funcționează tehnicile de IA. Și aici există o colaborare, sau poate exista o colaborare între cei care învață predau cum se folosesc tehnicile acestea pe caz general și cei care înțeleg cum să le aplice apoi în cazul medicinei.
Deci există cu siguranță o nevoie acum ca cei care vor să devină mai practici, să spunem, sau mai pragmatici în utilizarea acestor tehnici, să le poată transpune în propria lor activitate, poate chiar și de cercetare medicală, să aibă acest fel de educație transdisciplinară. Pe de altă parte, dacă e vorba de medici care vor să transpună direct o aplicație care folosește inteligența artificială în practica lor, ceea ce este important și ceea ce am avut și noi de a face în cadrul laboratorului în care activez, este partea de a înțelege efectiv care este practica unui medic, activitatea pe care el o desfășoară pentru a pune actualmente, de exemplu, un diagnostic sau pentru a face un anumit tip de analiză. Unul dintre exemple pe care îl pot da este că în laborator am avut un doctorand care tocmai și-a încheiat cu succes recent teza și care a dezvoltat tehnici prin care se pot detecta bacili, de exemplu, în lamele din acestea de histopatologie, care trebuie să vă imaginați că sunt imagini de o rezoluție extrem, extrem de mare. Sunt de 10 milioane de pixele, practic, rezoluție. Și un medic trebuie să stea să caute acolo, de exemplu, pe slide-urile respective, trebuie să stea să caute foarte mult timp dacă există un astfel de bacil, de exemplu, într-un pacient care ar putea suferi de tuberculoză. Și atunci, mult timp din ceea ce se petrece înainte de a ajunge să aplici o tehnică de IA care ține de imagistică, să spunem, da? Deci de computer vision, pe problema specifică a medicului este să înțelegi cum operează el, care sunt constrângerile, cum va arăta o astfel de imagine atunci când omul se uită la ea, cum o produce mașina pe care omul întâi o folosește ca să-și facă interpretarea, ca apoi să transpui chestia asta într-un algoritm de inteligență artificială, într-un algoritm automat, și tot procesul ăsta să se mapeze, să spunem, pe fluxul de lucru normal al doctorului, în așa fel încât, la final, să reduci timpul, de exemplu, pe care medicul îl petrece făcând o astfel de analiză histopatologică. Prezicând, de exemplu, în ce zonă din imaginea aceea foarte mare se va afla bacilul, iar medicul are doar atunci rolul de a confirma chestia asta. Deci nu mai stă el să caute, ci confirmă că algoritmul a găsit corect patologia respectivă. Vă rog să vă referiți, domnule profesor, la beneficiile inteligenței artificiale în domeniul medical. Ok. Din nou, domeniul medical este unul foarte larg, așa că beneficiile pe care le putem avea de pe baza IA-ului aplicat în acesta sunt pe foarte multe paliere, să spunem. Unul care se conturează a fi de foarte mare impact din ce în ce mai mult este chiar cel administrativ. În sensul în care, și prin administrativ mă refer la toată acea parte a muncii unui medic care este conexă sau asociată actului efectiv de a lucra cu pacientul sau de a investiga problema pacientului, de la transcrierea unor notițe medicale, de la practic a înregistra un consult medical și după aceea a avea o extragere fixă a acelor elemente care contează pentru interpretarea pe care o face medicul ulterior și care trebuie să ajungă în fișa pacientului, cum ar veni, pentru că toată partea asta efectiv salvează poate doar câteva minute unui medic la fiecare consultație, dar acele minute acumulate de-a lungul mai multor pacienți și mai multor zile se strâng la a fi ore bune pentru mulți medici. Asta una la mână. După care, toată partea aceasta de asistență în luarea deciziilor este un alt domeniu care este foarte de impact. De ce? Pentru că algoritmii aceștia de predicție se pot transforma în unelte prin care un medic poate să-și confirme o bănuială pe care deja o are, un diagnostic pe care o are, sau dacă el anticipează că un anumit tratament ar trebui să fie mai favorabil unui pacient sau dimpotrivă, în detrimentul pacientului și pe care să fie nevoie să-l înlocuiască. Deci partea de asistență în luarea deciziilor este un alt lucru pe care algoritmii predictivi îl pot face, unde predicția lor poate fi bazată atât pe investigațiile medicale din trecut ale pacientului, ale unui pacient anume,
cât și pe baza factorilor săi stilului său de viață și a unor factori care sunt mai, să spunem, mai la îndemână pentru a fi colectați chiar în viața de zi cu zi, la nivelul fiecărei persoane în parte. De unde și au putere algoritmii ăștia de predicție este din faptul că ei nu acționează pe datele, nu-și formează capacitatea de predicție pe seama unui singur pacient, ci pe baza foarte multor cazuri care pot fi similare și de unde, pe seama cărora algoritmii de IA pot învăța care este regula, să-i spunem, cum ar veni, care este metoda prin care poți obține o predicție asupra unui rezultat posibil, o valoare numerică, dar care se traduce într-o chestie complet interpretabilă pentru un medic, pe cazul general și apoi particularizat pe o persoană anume, pe un pacient anume. Astăzi foarte multe sau o parte din eforturi din inteligența artificială sunt acelea de a reuși să antrenezi, să dezvolți modele care își capătă puterea de predicție pe seama foarte multor date, dar care după aceea ajung să fie particularizate pentru o persoană în parte. Adică te uiți la parcursul unui pacient și vezi cum ai putea prezice mai departe pentru acea persoană în parte. Un alt domeniu foarte important este cel în care se pot dezvolta medicamente noi și partea de inteligență artificială poate ajuta la dezvoltarea de noi medicamente, în special prin faptul că reduce foarte mult timpul necesar pentru a valida anumiți compuși. Adică din milioanele de combinații care pot exista și pe care diversele firme farmaceutice le încearcă pentru a găsi compuși care pot interacționa într-un mod dorit cu anumiți patogeni, algoritmii predictivi pot să filtreze, cum ar veni să spună, care dintre acești compuși sunt cei mai probabili să aibă exact efectul dorit. Și atunci, din la 10 de milioane de combinații se reduc la câteva sute sau mii, care pot fi testate mult mai repede. Și asta se traduce în economisire de timp și de bani. Vă rog să vă referiți la rolul inteligenței artificiale în asistența administrativă, respectiv la generarea automată a rapoartelor medicale, transcrierea consultațiilor și la organizarea datelor electronice ale pacienților. Da, acesta este unul dintre cazurile acelea în care spuneam la început că IA-ul de tip generativ poate asista mult domeniul medical. Tocmai pentru că tehnicile pe care noi astăzi cu care multă lume astăzi interacționează în mod uzual, da? Cum spuneam că sunt cele în stilul ChatGPT, pot fi utilizate la rândul lor, în același tip de tehnici pot fi utilizate pentru partea de transcriere automată. De ce? Pentru că în multe cazuri ceea ce se întâmplă este că din nevoia de a organiza, dacă se impune nevoia de a organiza datele medicale și fișele pacienților în mod electronic, e nevoie de a transcrie foarte mult dintr-un istoric care se ținut pe hârtie, iar apoi orice nouă interacțiune cu pacientul să fie înregistrată electronic. Dacă aceasta are loc conversațional, un medic trebuie după aceea să petreacă timp, sau o asistentă trebuie să petreacă timp ascultând conversația și transcriind-o automat în fișa pacientului. În acea conversație se poate întâmpla ca jumătate din timp să nu fie vorba despre ceva care să fie relevant medical, astfel încât algoritmii respectivi trebuie să fie capabili să discearnă între informația care este strict medicală și care trebuie să utilizeze termenii medicali specifici și care trebuie să ajungă în fișa pacientului și ceea ce poate fi cu siguranță ignorat. Acestea fiind spuse, am spus că tehnicile care se folosesc de IA generativ care se folosesc în acest caz sunt similare cu cele pe care fundamentează astăzi aplicații precum ChatGPT, dar nu sunt fix ChatGPT-ul, asta la mână din motiv că nu poți utiliza direct aplicații publice pentru a te asista în munca cu date care sunt private, dar doi la mână pentru că
textul sau frazele pe care trebuie să le înțeleagă algoritmii aceștia atunci când fac transcrieri de date medicale sunt unii specifici. Și atunci aceleași tipuri de modele sunt cumva specializate pentru a putea înțelege mai ușor vocabularul medical. Și aici intră multe tehnici sau în această umbrelă intră multe tehnici de la cele care fac ocerizare, adică înțelegerea unui text scris, unui scan de documente scris, în așa fel încât să-l transcrie apoi într-un format predefinit, digital, sau cele care trebuie să înțeleagă atât partea audio, pe care să o transformă în text, să înțeleagă care sunt interlocutorii, când vorbește pacientul și când vorbește medicul, care au fost întrebările puse și care au fost răspunsurile date și să extragă apoi exact acele elemente din răspuns și din întrebare care se referă la lucruri, la aspecte medicale care sunt esențiale în, să spunem, în fișa medicală pe care doctorul vrea să o întocmească. Telemedicina se utilizează în cazuri de urgență sau când bolnavul nu are acces la o consultație directă. De asemenea, poate fi o opțiune la consultațiile care nu necesită un examen fizic mai aprofundat. Vă rog să ne spuneți care este modalitatea prin care inteligența artificială facilitează telemedicina. Ok. În primul rând, aș ține să specific faptul că în telemedicină nu e vorba doar de o, să spunem, practică de algoritmi care ajută la monitorizarea asta la distanță. De multe ori, în telemedicină, practic, pacienții ajung să vorbească prin intermediul unor platforme digitale de teleprezență sau de teleconversație direct cu medici. Dar pe lângă partea asta, unde practic un medic și un pacient pot vorbi pe Zoom sau prin Teams sau pe alte platforme de astea digitale, tot în partea de telemedicină se pot încadra și algoritmi sau, să spunem, aplicațiile care monitorizează în timp real anumiți parametri, să spunem, ai pacientului și care sunt transmiși apoi medicului curant. Și aici există și aplicații comerciale care sunt actualmente în uz. Știu, de exemplu, despre cazul celor de la Apple, care au reușit să marketeze Apple Watch-ul ca fiind un dispozitiv capabil, sub anumite condiții, adevărat, trebuie să respecte un anumit protocol, dar e un dispozitiv care deja poate să detecteze aritmii. Deci pentru persoanele, de exemplu, care suferă de aritmii cardiace, deci de probleme cardiace, ceasul respectiv, care este pur și simplu un accesoriu, dar un dispozitiv, are algoritm inclus în el, care a fost antrenat și dezvoltat cu tehnologii de inteligență artificială, în așa fel încât să poată prezice anumite tipuri de aritmii. La ce sunt bune acestea? Este pentru că, unul la mână, ele emit atât pentru pacient un fel de semnal de alarmă, trag un semnal de alarmă că ar fi cazul să fie atent la acest lucru. Doi, aceste aplicații pot fi configurate pentru a trimite un semnal direct medicului curant, cardiologului curant, de exemplu, pentru a programa o întâlnire cu pacientul, una fizică în cazul ăsta. Același lucru se întâmplă des la partea asta de monitorizare la distanță și în studii clinice care încearcă să vadă ce anume din ceea ce poate un pacient oferi ca informație este predictiv pentru boala sa. Un exemplu pe care și noi l-am avut în cadrul laboratorului sunt metode prin care poți vedea dacă persoane care suferă de boli neurologice cronice, de exemplu scleroză multiplă sau persoane care suferă de Parkinson sau persoane care se recuperează după un AVC, asta e neapărat cronic, dar durează mult, poate, în unele cazuri, recuperarea respectivă. Există metode prin care poți vedea dacă folosit tot așa, un smartwatch sau o brățară care să măsoare activitatea, mișcarea persoanei. Pe lângă asta, dacă diversi factori precum stilul de viață, asta înseamnă cum mă mișc, cât de mult mă mișc, dacă am anumite vicii sau nu, care este starea mea emoțională pe care o pot indica, de exemplu, prin conversație, printr-o aplicație conversațională. Toate aceste aspecte care pot fi
să spunem, colectate uzual și zilnic de la o persoană, pot fi studiate pentru a vedea dacă ele au putere de a prezice dacă starea de sănătate, de exemplu, recuperarea neurologică respectivă a pacientului, se va modifica în mod semnificativ sau nu mai târziu. Deci toate aspectele astea țin de, să spunem, telemedicină fiind la distanță și ajută la o monitorizare mai în timp real, să spunem, de către un medic curant a stării pacientului. Algoritmii simulează în laboratoare virtuale modul în care va interacționa o nouă moleculă cu organismul uman, reducând timpul necesar pentru testele de laborator. Vă rog să ne spuneți cum optimizează inteligența artificială designul și simularea în cadrul studiilor clinice. Ok. Aici intrăm deja pe un alt domeniu pe care îl prefațam la început, faptul că IA-ul este de impact în generarea de medicamente sau, dacă nu neapărat în crearea de compuși noi, poate fi utilizat și pentru a vedea în ce măsură medicamente existente pot fi folosite pentru interacțiunea cu alte boli. Tehnicile pe care se bazează acestea intră în latura aceasta în care se modelează algoritmii de IA, învață să internalizeze structuri explicite de interacțiune, adică structuri cauzale, să spunem. Un anumit tip de proteină interacționează cu un anumit alt tip de proteină. Și se știe că un anumit medicament tratează cu succes un anumit tip de boală sau un anumit simptom, un anumit proces în corpul uman. Toate aceste cunoștințe există deja și ele pot fi modelate ca un fel de graf, așa, de dependențe, în sensul în care știu că X influențează pe Y, Y e influențat într-un alt fel de Z și așa mai departe. Și construind astfel de noduri conceptuale și de muchii care descriu influența aceasta, ajungem să reprezentăm sub forma unui graf, așa, de cunoștințe, tot ceea ce omul cunoaște deja despre o boală sau despre modul în care medicamente interacționează în cadrul unei boli. Toate algoritmii de IA au fost dezvoltați tocmai pentru a reuși să internalizeze astfel de structuri și de a putea prezice atât ce caracteristici au nodurile, ce caracteristici au muchile mai departe, sau să genereze noi muchii, ceea ce înseamnă că dacă într-un astfel de graf de cunoștințe generăm noi muchii, înseamnă că am putea prezice și dacă un medicament existent va reuși, sub o formă sau alta, să interacționeze cu sau să fie eficient contra unei boli pentru care el n-a fost dezvoltat inițial. E un caz oarecum celebru, sau a fost la vremea respectivă, chiar în cursul pandemiei de COVID-19, faptul că algoritmi de inteligență artificială, care utilizau aceste tehnici de înțelegere a unui graf de cunoștințe, au reușit cu succes să prezică faptul că anumite medicamente existente pot combate COVID-ul. Și chiar ele au ajuns să fie, medicii deja știau chestia asta, adică se descoperise deja și de către oameni direct că acesta ar fi un lucru benefic, dar replicând munca respectivă mult mai rapid, da, algoritmii de IA respective au fost capabili să propune exact aceleași tipuri de medicamente la rândul lor. Ceea ce a oferit ca o confirmare că aceste tehnici funcționează și că ar putea fi extinse și spre boli care, acum pandemia de COVID nu mai fiind de actualitate, ne putem extinde orizontul și către alte afecțiuni. Dar folosind aceleași tehnici. Cu ajutorul procesării limbajului natural, inteligența artificială extrage și structurează automat informații din sute de mii de fișe medicale și rapoarte de laborator pentru a identifica tipare ale bolilor. Rog să ne spuneți cum se realizează analiza datelor medicale. Ok. Aici depinde foarte mult de, aș spune, de domeniu, de domeniul medical în sine în care se aplică partea aceasta de extragere a datelor și de analiză a datelor medicale, pentru că ele vin în foarte multe forme. În sensul în care
literatură și în cercetare, prin date medicale, se pot înțelege date de imagistică medicală, se pot înțelege analizele pe care mulți dintre noi le facem anual și care vin sub o formă așa de tabel cu multe valori și au un acronim, fiecare rezultat are un acronim și niște valori care sunt date a fi normal și anormal, un interval în care sunt de acceptabilitate a acelor rezultate. Acestea pot fi reprezentate așa sub forma unui tabel. Pentru fiecare pacient a avut anumite investigații medicale și acestea au fost rezultatele lor. Pe de altă parte, tot date medicale sunt și textul pe care sau interpretarea pe care pe o imagine medicală un doctor o face și spune că în acest RMN se observă cutare și cutare lucru. Și acum, toată această bogăție de informații, la care mai putem adăuga chiar și, să spunem, lucrări științifice care descriu cum a fost tratat un anumit caz particular de X lucru. Toate acestea intră la partea de analiză a datelor medicale și atunci modul în care sunt procesate ele de algoritmi care să facă predicții apoi pe baza lor sau să genereze diverse răspunsuri, depinde foarte mult de la caz la caz. Vă pot da un exemplu aici, pentru că am avut recent o interacțiune tot așa pe ideea de a porni o colaborare cu medici care tratează cazul de metastaze care pot apărea după cancer la sân. Și atunci, ideea este că în tratarea unor astfel de tumori, fiecare caz în sine este aproape unic. Adică pentru fiecare pacient în sine, valorile sau lucrurile pe care medicii le măsoară nu vor fi identice cu pacientul pe care l-au avut săptămâna trecută. Și atunci, pentru fiecare, tratamentul poate dozajul fiecărui medicament sau modul de intervenție poate suferi foarte mici modificări. Și atunci, pentru fiecare în parte, pentru fiecare caz în parte, este necesară o căutare specifică a unui alt fel de caz, poate nu neapărat chiar din același laborator, ci poate îl căutăm undeva în lume, ca să vedem dacă un astfel de pacient cu o astfel de situație a mai fost întâlnit altundeva. Asta este un caz unde se merge de la specific la specific. Celălalt, de exemplu, împreună cu un student, lucram la metode de a prezice dacă pot apărea, care sunt pacienții care sunt internați la terapie intensivă, care vor dezvolta infecții respiratorii acute. O complicație care poate apărea în mod comun la terapie intensivă. Acolo problema se schimbă, pentru că datele medicale acolo sunt, din nou, o problemă care apare este că acolo pacienții sunt monitorizați constant, la terapie intensivă sunt monitorizați mai intens, li se fac analize poate din oră în oră sau la un interval mai regulat. Vin asistente și văd care este situația lor și o notează, fac notițe asupra stării respective și atunci scopul algoritmului de IA este să vadă, ok, dacă mă uit la mai mulți astfel de pacienți care ajung la terapie intensivă, fiecare cu particularul lor, dar scopul meu de a prezice este același. Va dezvolta sau nu va dezvolta o insuficiență respiratorie acută. Și acolo scopul algoritmului este să înțeleagă cum să combine date care sunt de tip de ăsta așa numeric, cum sunt datele mele din analizele mele medicale, cu ce a scris medicul. Oare ce a scris medicul este același lucru pe care l-am notat, a fost măsurat în analize medicale, dar pe lângă asta mai am și interpretarea acelor analize făcute de către un medic și pe baza tuturor informațiilor astea, cum le combin ca să prezic acest lucru. Peste 4 ore va dezvolta pacientul, are risc pentru chestia asta sau nu. Pentru că dacă am putere de predicție pe decizia asta, atunci pot să adaptez tratamentul lui sau monitorizarea lui în consecință. Modelele de învățare automată anticipează posibile reacții adverse și monitorizează în timp real starea de sănătate a voluntarilor înscriși pentru studiile clinice. Vă rog să ne spuneți cum pot fi anticipate anumite riscuri. Ok. La studii clinice, îndeosebit dacă vă referiți la studii clinice care durează
care urmăresc un pacient mai mult în timp, de regulă acestea sunt, scopul principal al acestor studii este de a putea găsi, de a răspunde la întrebări care se spună care sunt acele elemente să spunem, acele bucăți informaționale, acele bucăți de informație care mă ajută pe mine să predic dacă în starea pacientului va exista o schimbare sau nu. Aceasta poate fi catalogată și ca o formă de risc în funcție de ce stare caut sau nu. Dar de cele mai multe ori ce contează în partea asta de monitorizare la termen lung este tocmai predicția acestei schimbări. Un exemplu pe care l-am avut din experiența proprie sunt acele studii pe care vă spuneam că am lucrat cu medici care încercau să vadă care este prognoza și care este parcursul unui pacient care suferă de boli neurologice cronice. Și acolo ce se întâmplă este că medicii au niște teste foarte bine puse la punct, teste medicale care dau un anumit scor, se fac doar în clinică, se fac doar de către medici, iar acele scoruri numerice, pentru medic îi reprezintă după aceea pe baza lor, ei știu că acest pacient se încadrează într-un anumit grad de severitate sau de modul în care este el afectat de acea boală, de exemplu de scleroză multiplă sau de Parkinson. Cât de avansat este Parkinson și cum afectează el viața acelui pacient în particular. Și atunci, în aceste studii clinice care monitorizează pe termen lung, ideea este de a vedea dacă elemente de astea uzuale, precum spuneam, stilul de viață, mișcarea pe care o faci, modul în care te miști, dacă pot cuantifica, de exemplu, sau pot să detectez prin algoritm de IA care se uită la date de la un accelerometru de la ceas și să spună pacientul acesta cu Parkinson are de foarte multe ori îi îngheață mișcările, da? Sau are un tremurat foarte puternic, că știți că este o chestie specifică bolii. Pacientul celălalt nu are la fel de puternic sau de pregnant acest tremurat. Cât de frecvent în cadrul unei luni îi apar astfel de episoade? Îi apar după ce a luat un anumit tip de medicamentație, la 2 ore după, la 4 ore după, la câte ore după? Toate aceste informații pot fi colectate oarecum în timp real, să spunem, sau și continuu. Și atunci ce se caută este să se vadă dacă aceste elemente de detecție și de partea asta de informație care poate fi colectată fără ca medicul să fie prezent acolo, poate să au putere de predicție pentru a spune medicului peste 6 luni, dacă pacientul continuă așa cum e acum, va fi mai bine sau va fi mai rău. Și atunci asta poate fi văzută ca un fel de risc, în sensul în care dacă va fi mai rău, e cazul de a interveni mai devreme, nu de a lăsa să se ajungă până când pacientul s-ar întoarce în clinică și medicul ar găsi că pacientul are o stare mai rea decât înainte. Spre și reversul, dacă se îndreaptă, să poată fi încurajat să facă în continuare acest lucru. Platformele digitale scanează și suprapun dosarele electronice de sănătate ale pacienților cu criteriile stricte de eligibilitate ale studiilor clinice. Vă rog să ne spuneți cum ajută inteligența artificială la identificarea celor mai potriviți pacienți. Aici, nu știu, n-aș fi sigur să spun că este neapărat o problemă pe care o rezolvă direct inteligența artificială, adică algoritmii de aceștia, cum spuneam, fie de predicție, fie de generare. Din nou, referindu-mă la experiența pe care am avut-o, criteriile de acceptare într-un studiu clinic sunt stabilite cu mult timp înainte de către o echipă de medici care știe exact ce anume vrea să prezică. Și atunci, și nu neapărat că ceea ce vrea să prezică, sau atât ce vrea să prezică, cât și care va fi, să spunem, protocolul prin care se vor colecta datele care vor fi folosite în predicție și care sunt acei pacienți sau acei tipuri de oameni
acele tipuri de oameni care vor fi cele mai predispuse care sunt, de la care se pot colecta acele date. Vă dau un exemplu simplu, și anume faptul că dacă se dorește, de exemplu, colectarea în timp real, transmiterea în timp real a unor date de astea prin interacțiune conversațională, trebuie ca acea persoană să dispună de un telefon, de un smartphone, de exemplu. Și ăsta e un criteriu, vă dați seama că e un criteriu extrem de banal, dar pot exista situații în care acesta să ajungă să fie un criteriu de excludere pentru anumite persoane care, din păcate, nu au acces la tehnologii de genul acesta. Dar ideea este, sau revenind la aspectul mai general, ideea este că atât criteriile care țin strict de partea medicală, cât și cele care țin de modul obiectiv în care pot fi colectate datele respective, se stabilesc în avans, trec și prin comisii din acestea de etică pentru a fi aprobat protocolul și apoi partea de inteligență artificială trebuie să vină și să se descurce, între ghilimele, cu ceea ce are. Deci cu limitele care au fost impuse pentru a vedea dacă ce au selectat oamenii, ca fiind parametri în care trebuie să învețe algoritmul de inteligență artificială, sunt suficienți pentru partea de predicție. Și după ce faci chestia asta, vezi cât de bun e un astfel de protocol. Dacă a fost bun, îl extinzi. Dacă n-a fost bun, zici, ok, înseamnă că există elemente pe care eu nu le-am cuprins în studiul meu și doar cu ceea ce am nu pot asigura predicția respectivă. Acum, ce ar putea face, dar asta e doar așa o părere personală, ce ar putea face partea de IA este oarecum poate să prezică pe baza unor chestionare, poate, sau pe baza unui stil de viață, tot așa, intervievat al pacientului, dacă e probabil ca acea persoană să iasă din studiu, pentru că uneori studiile acestea se întind pe ani de zile, pe luni sau pe ani de zile și mereu în astfel de studii clinice, personalul medical de regulă își calculează că un anumit procent destul de mare, uneori 20-25% din persoane vor părăsi studiul înainte de a fi încheiat tot protocolul de monitorizare și, practic, în unele cazuri, datele lor nu pot fi utilizate mai departe pentru a învăța ceva. Și atunci, partea de IA ar putea, oarecum, să zicem, ajuta în a spune, ok, această persoană e mai probabilă să persească studiul mai repede și aceasta mai puțin. Dar asta este o chestie care nu cred că se utilizează, pentru că nu știu să fie utilizată în practică acum. De regulă, deciziile acestea se iau la nivel uman în continuare. Inteligența artificială este utilizată cu succes în imagistica medicală. Algoritmii analizează radiografii, RMN-uri, CT-uri pentru a detecta anomalii în fazele incipiente ale bolilor. Vă rog să ne spuneți ce tehnici de inteligență artificială există pentru a analiza imaginile medicale. Ok. Aici, din nou, ajungem la ramura aceasta de IA predictiv, cel care face predicții, doar că acum intrarea algoritmelor respectiv sunt imagini sau ce se numesc volume, în ce sens? În ideea în care la un RMN, de exemplu, sau la un CT, nu ai o singură imagine, ci mai multe imagini care merg în 3D, că practic acel scanner parcurge secțiuni din partea corpului uman care este supusă imagisticii și în care se regăsește bucata care trebuie analizată. Fie că este vorba de, nu știu, la genunchi pentru a vedea anumite lovituri sau, nu știu, rupturi de menisc și alte chestii de genul ăsta, fie că e vorba de detecție mai gravă, poate chestii de detecție de tumori. Tehnicile care se folosesc în cazul ăsta sunt multiple. E o ramură activă de cercetare, chiar și în laboratorul din care fac parte, la Universitatea Politehnică din București. Avem doctoranți care se ocupă fix de acest tip de probleme, iar tehnicile investigate sunt multiple. Unele dintre ele se bazează pe aceeași tehnologie fundamentală, să spunem, sau aceeași arhitectură fundamentală de rețele neurale, care astăzi fundamentează și modelele mari de limbaj care ne dau ChatGPT-ul de astăzi, doar că ele nu lucrează cu text,
ci lucrează cu bucăți din imagine. Reușesc să spargă imaginea în bucățele mici, care ajung să fie ca un fel de jetoane, token se numesc, și pe care algoritmii respectivi învață să le relaționeze unele cu altele, în așa fel încât să spună o poveste, între ghilimele, o poveste coerentă despre imaginea la care se uită. Și pentru a putea mai departe face o segmentare, de exemplu, în cazul unei predicții unor tumori, outputul unui astfel de algoritm este ceea ce se numește o mască de segmentare. Adică eu, practic, vreau să suprapun ca un fel de șablon, ăsta care să spună aici este conturul tumorii. Și să suprapun așa cu o culoare, să spunem, roșie, de exemplu, peste imaginea gri, alb, negru, să spunem, a CT-ului sau a RMN-ului, unde este zona afectată. Astea sunt, deci pentru partea asta sunt multe tehnici, unele dintre ele merg inclusiv în direcția de a vedea dacă algoritmul de inteligență artificială a reușit să identifice corect care sunt acele zone din imagine la care trebuie să fie atent. Prin atent mă refer la faptul că din tot ceea ce se vede într-o imagine de RMN, ochiul uman, automat, pentru că a fost antrenat al unui medic, știe să se uite direct în zona unde știe că este probabil să găsească problema și nu se uită la alte organe care au fost surprinse din faptul că, când faci scanul, nu e concentrat doar pe o anumită zonă foarte mică din corpul uman. Același lucru ne așteptăm să-l găsim și la algoritmii de inteligență artificială. Și atunci există inclusiv tehnici care țin de ceea ce se numește explicabilitate sau interpretabilitate, în care ne uităm să vedem dacă algoritmii de AI reușesc să-și concentreze, să spunem, atenția, să aibă activările numerice, deci valorile numerice cele mai mari, fix în acele zone, pe acei pixeli din imagine care contează pentru predicție. Și dacă acest lucru se întâmplă, este un semn că acea procedură de a antrena, de a specializa, de a pregăti algoritmul de AI pentru fix acel tip de task, de exemplu, de a segmenta tumoarea dintr-o imagine de CT sau de RMN, merge cum trebuie. Pentru că știm că se uită la același lucru la care s-ar uita și un om. Vă rog să ne spuneți cum se pot utiliza senzorii și aplicațiile mobile pentru a detecta stări critice, cum sunt septicemia în terapia intensivă sau afecțiunile dermatologice. Ok. Două lucruri separate. Pot să revin, de exemplu, la exemplul pe care îl dădeam mai devreme, cu munca pe care o desfășor cu un student, și anume faptul că partea de senzor, de exemplu, pentru septicemie, acestea sunt lucruri care pot apărea atunci când un pacient suferă are o infecție foarte gravă, în urma poate unei intervenții sau înainte să ajungă la o intervenție. Și în timp ce se află la terapie intensivă. Acolo, partea de senzor se referă în primul rând la senzorii vitali, care monitorizează funcțiile vitale ale pacientului și pe care deja se știe că pe aparatul respectiv există triggere, declanșatori care spun dacă aceste valori scad sub un anumit prag, e caz de alarmă. Dar aici, cum pot interveni tehnicile de IA suplimentar în cazul ăsta pentru a vedea dacă un pacient urmează să dezvolte chestia asta pe baza acestor semne vitale sau poate și a unor investigații medicale care s-au făcut recent, este cel în care se analizează ce se numește o serie de timp a acestor valori. Adică vedem cum valorile se modifică în timp, cât de repede și sub ce formă se modifică ele, în așa fel încât să spunem că modul în care se schimbă în sine, deci rapiditatea cu care se schimbă și cât de mult sau cât de puțin fluctuează și cum sunt relaționate unele cu altele, modul acesta de schimbare este în sine semnalul pe care vrem să vedem dacă prezice faptul că un pacient poate ajunge la septicemie sau nu. Pe de altă parte, pe partea
imagistică din aceasta care poate, deci un telefon mobil pentru utilizat în partea de dermatologie, este un alt aspect la care, unde senzoristica este, sau intrările sunt altceva, sunt imagini luate pe diverse alunițe sau pe zone din piele, care intră în aceeași sferă pe care o discutam mai devreme, cu algoritmi de inteligență artificială specializați pe partea de computer vision, dar computer vision din acesta cu un specific medical, și care au din nou să spunem, sunt specializați pentru a detecta conturul anumiților, pentru a fi receptiv la culoarea acestora. Deci încep să investigăm, cum ar veni, algoritmii sunt antrenați să investigheze aceleași tipuri, să spunem, de condiții sau de declanșatori de red flags, între ghilimele, pe care și un dermatolog le-ar face. Este un exemplu de ce se numește antrenare supervizată, în sensul în care modul în care algoritmii respective ajung să detecteze dacă eu fac o poză chiar și cu telefonul unei astfel de alunițe, ca el să aibă putere de predicție, trebuie să știe dinainte, cineva trebuie să-i fi spus că acest tip de aluniță este una, sau acest tip de zgârietură este una care să reprezinte ceva, pe când alta nu. Alta este pur și simplu, nu știu, o aluniță din naștere versus unele care sunt canceroase. Este un exemplu foarte frecvent dat și pentru care există și seturi de date cu care studenții învață să lucreze cu astfel de algoritmi. Deci, senzoristica se specializează și ea în funcție de caz și la fel și partea și targetul de predicție este specific fiecărui domeniu medical în parte. V-ați referit mai devreme la rolul inteligenței artificiale în descoperirea și dezvoltarea unor medicamente. Vă rog să ne spuneți cum reduce inteligența artificială timpul necesar pentru descoperirea și testarea noilor compuși farmaceutici, în felul acesta scăzând masiv costurile. Da, acesta e un exemplu foarte bun a ceea ce spuneam la început, faptul că ea o poate ajuta exact cu descoperirea de medicamente. Dacă mai devreme dădusem exemplu cazului în care un anumit medicament poate fi refolosit pentru altfel de boli, în același timp se face cercetare și în modul în care direct pot fi dezvoltate medicamente direct pentru a combate un anumit tip de boală. Modul în care se combat bolile foarte frecvent, dacă este vorba de exemplu și de intervenții pe tumori canceroase sau pe anumite tipuri de virus, este prin a detecta modul în care anumite tipuri de proteine care se regăsesc sau de molecule care se regăsesc în compușii chimici ai medicamentelor interacționează cu structuri proteice din virus sau din celule. Dacă partea asta este înțeleasă, din nou, la nivelul, revenind la acea imagine cu un graf în care fiecare proteină sau fiecare moleculă este un fel de nod și interacțiunea pe care o are cu altă proteină este un fel de muchie care poartă anumite informații asupra modului în care molecula interacționează cu respectiva structură proteică. Dacă chestia asta se modelează la nivel, se merge chiar la nivel atomic, deci la nivel de a modela interacțiunile intermoleculare, atunci ceea ce algoritmii de AI permit este ca pe astfel de grafuri să se învețe dacă o anumită structura aceasta de graf a unei anumite molecule va avea capacitatea de exemplu, de a interacționa sau de a inhiba, să spunem, activitatea unei alte bacterii sau virus pe care l-ar putea întâlni.
Și cum ajută chestia asta la nivel de timp și cost este pentru că publicul trebuie să-și imagineze că companiile farmaceutice care fac chestia asta dezvoltau, înainte se bazau pe toată partea de, să spunem, experiență a unor chimiști sau persoane, biologi echipe de biologi și chimiști care știu cum interacționează aceste lucruri și care făceau presupuneri despre modul în care ar trebui de sintetizate efectiv acești compuși și iar apoi să-i testeze în practică, efectiv. Deci îi creez, îi generez, îi construiesc, cum ar veni, și apoi îi testez. Ceea ce se întâmplă acum este că partea de AI este suficient de capabilă încât să prezică înainte de a genera efectiv compusul dacă acesta are o șansă mare să aibă acea capacitate de interacțiune pe care mi-o doresc sau nu. Din nou, e o problemă de predicție care se face supervizat pe baza unor experiențe anterioare, știind că acest tip de moleculă, cu această structură și grafică, în 3D, interacționează în acest mod cu un anumit tip de bacterie. Uite un exemplu, uite un alt exemplu, uite un alt exemplu. Algoritmul de IA învață să detecteze care parte din structura acelei molecule și din modul în care este ea reprezentată, cum ar veni, este cea care e predictivă pentru un anumit tip de interacțiune. Și asta este folosit după aceea ca un fel de filtru pentru a spune din zeci de milioane de combinații, 100 sau 1000 au probabilitatea cea mai mare de a fi candidați buni pentru ceea ce cauți. Și atunci firmele farmaceutice vor sintetiza, pentru că nu se lasă doar pe baza algoritmului de AI. Aceste proprietăți, algoritmul de AI propune candidați, cum ar veni, iar apoi tot chimiștii și biologii sunt cei care sintetizează acei compuși și verifică efectiv, făcând studii în timp să vadă că efectiv bacteriile respective sau virusii sunt afectați cum se dorea de către acel medicament. Dar partea asta de a găsi cei mai posibili candidați reduce enorm de mult din timpul de a face lucrul ăsta și din costurile aferente necesității acestea de a sintetiza efectiv compușii respectivi. Pentru că nu mai căutăm pe aiurea, cum s-ar spune. Putem spune că implementarea tehnologiilor de inteligență artificială aduce numeroase avantaje, contribuind la eficientizarea unor procese tehnologice, la îmbunătățirea deciziilor și la deschiderea unor noi oportunități economice. Vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor Alexandru Sorici, pentru participarea la emisiune. Vă mulțumesc și eu pentru invitație.